Bun. Acum am ajuns să pregătim această capotă. Ce se întâmplă? Eu de fiecare dată când fac astfel de lucrări care au fost repate cu kit, ce îmi place mie să fac este faptul în felul următor. Întotdeauna eu aplic mai mult fueler peste suprafață. Din ce cauză? Pentru că dacă suprafața, să zicem, eu nu am din anumite chestii, poate nu am pregătit suprafața exact cum trebuie, nu am îndreptat-o perfect, da? Ce se întâmplă? Eu când aplic fuelerul pe deasupra piesei unde a fost avariată, aplic mai mult fueler, da? Din ce cauză? Pentru că eu știu că după ce am aplicat fuelerul, voi trece peste piesă și voi îndrepta. Adică, gen, eu încarc mai mult fueler ca după aia să pot lua la șlefuire și după aia piesa va arăta perfect. Da? Bun. Încă o altă chestie, voi puteți să începeți cu 320. Da, de obicei sunt mai multe metode când faceți reparațiile și când vă apucați de șlefuit fuelerul. Și o să vi le prezint pe viitor sau înainte de acest clip, nu are importanță. Una dintre ele este atunci când am, de exemplu, cum a fost aici, da? Aici am avut avarie. Eu tot timpul iau cu 240 și îndrept această suprafață și mergulesc exact pe aici, tot cu 240, după care vin cu 400. Voi puteți să începeți cu 320. Dar eu întotdeauna folosesc 240 cu tamponul acesta flexibil, pentru cei care nu știu, îl am și la vânzare. Și șlefesc toată această suprafață, o să văd și exact cum voi face, și după care 240. Să-i dăm drumul la treabă. Da? Întotdeauna, de exemplu, avaria a fost aici, eu întotdeauna șlefesc exact pe avarie, da? Puteți să țineți tamponul cu ambele mâini pentru a avea un control perfect asupra sculei, da? Deci aveți foarte mare grijă atunci când șlefuiți, nu șlefuiți aici cantul acesta, da? Fiindcă vom da de tablă și automat aici va apărea o anumită reacție. De asta tot timpul aici nu apăsăm, aici pur și simplu, da? Dacă vă uitați, pur și simplu doar trec pe deasupra, nu apăs, pur și simplu doar trec pe deasupra, da? Atenție! Nu apăsăm, doar trecem pe deasupra piesei. Pur și simplu doar trecem pe deasupra piesei ca să îndepărtăm ce este gros. Da? Noi acum îndepărtăm grosul cu 240, îndepărtăm grosul și aducem suprafața la drept. După care vom trece cu 400 și celelalte hârtie abrazivă. Verificăm întotdeauna și în acest fel dacă avaria a fost aici și capota a fost împinsă în interior. Tot timpul verificăm și așa, da, ca piesa să fie perfect rotundă, da? Adică gen oricum tot timpul dacă aveți avaria aici, vă uitați în cealaltă parte să vedeți exact cam cum ar trebui să arate piesa după ce voi o finisați, da? Tot timpul eu verific și așa și așa, da? Atunci când piesa este perfect uniformă, înseamnă că am făcut reparația exact cum trebuie și putem să continuăm cu următorii pași. În caz că după ce ați aplicat fuelerul și ați și mighele cu 240 și piesa încă nu este dreaptă sau pur și simplu nu o simțiți voi că este dreaptă, ce puteți să faceți ca să zicem că uneori aceste avarii se mai pierd la anumite culori, deci știu, alb, gri sau nu știu, cu culori puțin cu foarte mult metal, dar deschise, aceste avarii se pierd, da, în vopsea, adică clientul nu va observa. Dar când avem culori negre, cum am eu acum, ce puteți să faceți este să șlefiți cu 240 și în caz că nu este ok, pur și simplu, adică gen, aplicați, veniți cu un pulverizator cu apă și vă uitați la piesă dacă este ok. Dacă nu este ok, curățați piesa, continuați cu 240, dați cu o mașină de șlefuit cu 240
și mai aplicați în comună de filler, dar să încărcați mai mult în acea zonă în care voi aveți avaria. Pentru a fi 100% siguri că piesa va ieși exact dreaptă, exact cum vreți voi. Da? Ok? După cum vedeți aici, nu apăs ceea ce vă recomand eu atunci când aplicați filler, să nu dați până în bandă, adică dacă voi aveți avaria aici, da? Voi tot timpul nu puneți exact aici, da? Dacă voi aveți avaria până aici, nu puneți până aici filler, da? Pur și simplu dați mai mult, da? După cum vedeți aici se vede puțin mai șters, fiindcă oricum gazul de filler s-a dus și în această parte. Dar eu când șlefuiesc așa aici, da? S-a dus imediat, da? Și nu am avut nicio problemă. Ce se întâmplă atunci când facem acest gen, adică dacă avem avare aici și dăm filler până în bandă, noi când șlefuim, acolo se va forma un cant, adică gen primerul va mânca și din pur și simplu acolo se va forma un dâm și nu trebuie să îl facem. Asta este ideea principală de care voi trebuie să vă feriți. Da? De exemplu, dacă aveți, eu știu, mai multe avarii pe o portieră sau pe o capotă, să zicem că aș avea aici, aș avea acolo, aș avea acolo, aș avea acolo, știu, de la grindină sau asta, nu mai stăm să izolăm capota, pur și simplu luăm ăsta, șlefuim toată piesa cu 240 și aplicăm filler pe zone respective, dacă sunt mici, dacă sunt ceva genul ăsta așa mici, aplicăm aici, dar dacă am aici, am aici, am aici, am aici, am aici, aplicăm filler prima oară, aplicăm o mână, două pe zona în care ea este avariată, după care vom aplica filler peste toată piesa. Da? Din ce cauză? Pentru că atunci când noi vom șlefui, pur și simplu se vor forma dâmburi, adică gen voi ați aplica filler aici și noi când trecem pe deasupra așa aici se va vedea o pată când veți aplica vopseaua. Tocmai asta trebuie să evităm acest lucru. Totdeauna nu uitați, folosiți mască. Eu acum nu folosesc, sincer, dar nu folosesc din cauza că trebuie ca voi să mă auziți perfect când vorbesc, ca să pot să vă explic exact cum trebuie. Oricum nu fac, dacă vedeți, nu prea fac foarte mult, adică nu suflu sau ceva, pur și simplu trag primerul jos cu mâna ca să fac praf, ca să pot să vorbesc. V-am pus și muzică, să fie așa pe fundal. Ok. Aveți foarte mare grijă aici la canturi, nu șlefuim, da? Bine, eu acum am șlefuit așa, fiindcă eu știu exact ce am de făcut, dar voi, când aveți astfel de lucrări, când șlefuim așa, adică pur și simplu tragem aici jos și aici deasupra, putem să șlefuim cu 400, adică gen vom șlefui la mână cu 400, da? După cum vedeți, aici s-a format un can, da? Aici și aici, da? La fel, ce se întâmplă? Îl luăm la mână frumos și băgăm ăsta fără să apăsăm, băgăm acolo, în aceste zone. Da? Deci ce cauză să nu spargem? Dacă am spart aceste piese, e jale. Adică ați spart suprafața, după ce ați spart suprafața, vor apărea reacții și toate lucrurile nebune care se pot întâmpla la o piesă. Bun, acum am aici spre un negru. Voi puteți să folosiți acea pudră neagră sau un spray. Puteți să mergeți pe la bazare, sunt niște spray-uri dintre alea la 10 lei. Alea sunt numai bune pentru acest lucru. Da, ca să nu cheltuiesc bani aiurea, pentru că o pudră din aia este vreo 70 de lei, dacă mai rețin bine minte, nu mai știu exact 100%, dar din câte mi-amintesc, atâta era. Ok?